What the fuck? Aici e apă, dacă vrei să știi. E apă în ea. Da? Ăsta e... Oh! Deci aici este apă în punga asta, da? Deci și acum o să spargem de bani. Dă-i! Stai puțin. O spargem aici, că e mai retras. Să ne bani cineva. Stai bine aici? Stai și partea aia. What the fuck? Ok, deci... Băi, nu se mai vede nimic acum. Recepturi plus apă egal cu... Spam! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Bă, ce faci tu, bă? What the fuck? Prea mișto. Da să vă știu.